Bun venit! Astăzi îți voi prezenta 10 lucruri ciudate și fascinante despre spațiu, pe care probabil nu le știai. 1. În spațiu, nimeni nu te poate auzi țipând. Nu e doar un slogan de film. În vidul cosmic, sunetul nu se poate propaga. A doua. Pe Venus, o zi durează mai mult decât un an. Planeta se rotește atât de lent încât o rotație completă durează 243 de zile terestre. Al treilea. Există o planetă unde plouă cu sticlă, pe orizontală, HD 180 și 9730 și 3 de km pe oră este atât de bizară, încât vânturile ating 8000 de km pe oră. 4. Unele stele zombie pot reveni la viață explodând din nou. Sunt cunoscute ca supernove recurente. 5. Spațiul miroase, a metal ars și friptură. Astronauții spun că după o plimbare spațială, costumul are un miros ciudat, greu de descris. 6. Într-o gaură neagră, timpul se oprește. La nivel teoretic, gravitația extremă încetinește timpul până aproape de zero. 7. Există un nor cosmic imens format din alcool. E suficient pentru a produce 400 de trilioane de litri de bere. Optamila Saturn ar putea pluti pe apă. Densitatea lui este atât de mică încât, ipotetic, ar pluti într-un ocean uriaș. 9. În spațiu, înălțimea ta crește. Fără gravitație care să te comprime, poți fi cu 2 până la 5 cm mai înalt decât pe Pământ. Decimul universul nu are un centru. Expansiunea se petrece în toate direcțiile în același timp, un mister care încă ne depășește. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să dai like și să te abonezi pentru mai multe curiozități uimitoare. Ne vedem data viitoare!